Alo? Alo? Da, nevastă, zic că sunt în emisiune. Ce-a făcut? A luat un suficient la școală în prima zi? Doamne, doamne, să vezi ce bătaie îi dau când ajung acasă. Dă-mi la telefon. Băi, copilule, băi, când ajung acasă te bată, sună apa în cap, da? Te dezmembrez, mă, animalule. 50 de lovituri de curea strag. Bă, eu te-am făcut, eu te omor, da? Mă scuzați, dar trebuie să vă ocup și de educația copiilor. Vax populi. Părinții care vor fi prinși că își bat copiii vor fi amendați. Foarte rău. Cum vedeți acest lucru? Pentru o palmă se va da 5 milioane. Sunt contra, cum să zice. Pentru o palmă se propune o amendă de 5 milioane. Cum vedeți lucrul ăsta? Vi se pare mult? Vi se pare puțin? Nu că ni se pare nici mult, nici puțin, dar copiii, dacă îi lăsăm de capul lor și ca mea în cap. Copilul, dacă nu-i mai dai și o palmă ca să poți să-i dai o educație, că nu poți nici de capul lui să-l lași, că pentru copilul e mic, n-are minte, dar noi ca părinți trebuie să le dăm o educație. Că are și palma în rolul ei. Da, bineînțeles că are. Mie mi se pare ceva necorect. Cum trebuie, doamnă, bătut un copil? Nu vorbim să... Trebuie să, dacă eu dăm și eu aplicăm, asta este și... Unde trebuie să-i dăm palma asta ca să fie? Asta nu trebuie să-i dăm în cap, nu trebuie să-i dăm în spinare. Unde? Să-i dăm... La fund sau unde? Că-i dai la fund, că-i dai așa pe obrăjor. Băi, tu mi-ai la școală și eu i-am spus lui domnișoara că ne ascultă să le adă urechi, că nu mă supăr. Da, chiar este nevoie să fiu un pic mai brutal, mai bine spus. Cum vedeți dumneavoastră? Pentru că și copiii, dacă îi las sau dacă te vede că ești prea bun, profită, nu prea înțelege. Am înțeles. Chiar acum s-a dus la pregătire și are o altă învățătoare care, când îi bate cu palma în masă, a zis că el într-o oră termină lecția. Ah, am înțeles. Deci e... O diferență, da. Eu azi îl las, mâine îl las, mâine pe mine ajunge în de mie în cap când se face mai mare. Păi nu, să știți că e... Cea mai bună ar fi pedeapsa. Dacă copilul nu le-i și cu un pic mai cu seriozitate să-i aplice așa și un tratament mai sever, să spun, da. Nu poți să-i dai mână liberă să facă ce vrea în vremurile noastre. Și în cap, să spunem așa, da, face ce vrea. E eficient, doamnă, o palmă de asta dată la timpul ei, când trebuie? Păi pentru educație ar fi, da, știu eu. Eu am apucat bătaie în școală, domnule, știam de frică. Dumneavoastră azi mâncă bătaie la școală? Ai de cap. Ce fel de bătaie mâncați? Păi cum? Cu nouă la palmă. Asta este și învățam de frică. Avea efect metoda asta cu bătaie? Da, avea. Aveam o frică de profesor la școală. Cu palmă, nu, poate că nu e chiar așa de mare de grav, tragedia o palmă.